mersul economic înseamnă să ții mașina în cuplu. În primul rând trebuie să știi la ce turație ai cuplu, maxim. De exemplu, mașina asta are la 1900. Noi suntem cu a treia, la 60 la oră, 2000 și un pic turație, deci suntem în cuplu. Nu pot să merg mai repede acum pentru că nu-mi permite strada. Suntem cu a doua. Accelerăm un pic mai tare că avem ceva de urcat. Suntem cu a treia, avem o curbă periculoasă, menținem 2000 de rotații. Scăparăm. Accelerăm, ne pregătim de a patra. A patra căzu iar în cuplu. 80, 2000 de ture. Accelerăm să ne pregătim de a cincea. A cincea 100, 2000 de ture. În cuplu consum extrem de mic. Accelerăm să ne ducem la a șasea. La a șasea, 2000 de ture, 120. Mașina în cuplu, consum sub 5. Deci, practic, la viteza asta care o avem acum, 115, 118, este viteza cea mai economică la mașina asta. Dacă ne ducem până în 2400-2500 de ture, vom merge cu 5%. Ia să încercăm să ajungem. Deci, practic, asta e viteza mea de croazieră, 135-150, cam așa merg eu. Și am consumul cel mai mic, 5 și un pic. Mai suflă vântul cam aerul, continuă a dat drumul, că mor de cald de mașină, sunt 40 de grade. Mașină în față, chiar dacă putem să depășim, o să depășim că se dă pe omul la o parte. Suntem cu a cincea, intrăm în frână de motor și frână de serviciu un pic, tot cu a cincea. Ne apropiem de un sens giratorii, sunt obligat să opresc. Merge, îți dă drumul, sunt cu a treia, bag a doua, accelerez, a treia, mă accelerez mai mult că am un tir în față. Sunt tot cu a treia. O să-l depășesc. Am a patra. Bă, putos morți în băi. Mă supăra unul când dă-te flash-uri și îl înjurai. Încercăm să accelerăm, să urcăm la 5-a. Și nu la 5-a, urcăm mai departe, că ne enervează unii pe stradă.
Suntem cu a 5-a în depășire. Suntem la a 6-a. Deci ne menținem într-o viteză economică. La viteza asta a 2 persoane înseamnă 4 și ceva la sută. Aici suntem nevoiți să oprim iar. Și cred că terminăm filmarea, că nu intră pe YouTube.